Salutare și bine v-am regăsit! În acest scurt episod vreau să vorbim despre promisiuni, despre blocurile try-catch și async await. Haideți să trecem la treabă. Sper ca după acest episod să vă fie foarte clar cum funcționează promisiunile, blocurile try-catch sau async await. Lucruri despre care cu siguranță ați auzit dacă lucrați cu JavaScript. E bine, în primul și primul rând vreau să încep de la a crea o funcție utilă pentru a crea o promisiune. Pe nume creează promisiune, care are doi parametri. Primul parametru este așteaptă de 500 de milisecunde sau jumătate de secundă în stare inițială și al doilea parametru este de tip boolean, stare inițială false, pe nume are eroare. Returnează o promisiune, are ca parametru un callback, o funcție care iarăși are doi parametri, funcția sau callback-ul rezolvă, callback-ul refuză. După ce așteptăm timp de jumătate de secundă, dacă nu prezentăm alt parametru, atunci verificăm dacă promisiunea vrem să fie o eroare, deci dacă are eroare, vom refuza cu acest mesaj eroare. Altfel vom rezolva cu mesajul rezolvată. Ok? setTimeout este o funcție nativă JavaScript care execută un callback după un anumit timp. Ok, deci cam asta este explicația acestei funcții utile care ne va ajuta să creăm o promisiune pentru a crea în continuare câteva promisiuni pe care le putem folosi ca exemple. Primul exemplu pe care vreau să-l folosesc, spunem exemple, vreau să creez o promisiune, așadar creează promisiune, ok, fără niciun parametru, fără niciun argument, după care chemăm sau apelăm metoda then. Această metodă și următoarele sunt metode care sunt prezente pe promisiuni, ok? Aici folosim clasa promise, care bineînțeles va returna o promisiune, iar pe această promisiune avem acces la aceste metode. Metoda then are ca prim parametru, să spun așa, un callback care primește iarăși ca parametru rezolvarea promisiunii, pe care eu prescurtat o notez cu R aici și vom scrie o funcție simplă prin această săgeată, prescurtat arrow function, okay, prezent din IS6 și aici vom face console.log și spunem succes și pasăm parametrul, argumentul R. Așadar, dacă este de succes, ar trebui să vedem aici succes și rezolvată. Ok? Și observați că asta avem în momentul de față în consolă, ceea ce înseamnă că totul funcționează conform planului până în momentul de față. Dacă am fi avut o eroare, putem prinde sau putem accesa această eroare folosind metoda catch. Ok, catch, care iarăși va primi ca argument eroarea care a fost refuzată în promisiune sau întoarsă din promisiune. Și dar aici vom spune console.error și spunem că este o eroare. Ok? Și logăm mesajul erorii, adică R. Ca să fie mai explicit putem spune E aici de la eroare. Ok, aici putem spune S de la succes. Și avem o eroare, dar nu eroare care vine de acolo. Catch. Ok, nu, tot e ok. Ok, pentru că promisiunea în momentul de față, dacă o chemăm fără niciun argument, este în mod implicit o promisiune de succes, însă o să modificăm acest lucru și spunem true ca al doilea parametru și atunci când pasăm parametrul are eroare, drept exemplu ne va returna o eroare. Și observăm acum că
această metodă nu mai este chemată de către promisiune pentru că implicit conține o eroare, ci a doua metodă, metoda catch, este chemată. Așadar aici avem eroare și eroare. Ok? Așa cum se vede și în consolă. Super! Mai avem o metodă pe care vreau să vă exemplific și anume metoda finally. După cum și numele sugerează, este o metodă care va fi chemată orice ar fi. Okay? Fie că este o eroare sau fie că este de succes, această metodă va fi chemată în orice caz. Și putem avea aici un console.info și spunem în final. Și ar trebui întotdeauna să ne arate în final. Ok, deci cu toate că avem o eroare, conform acestui argument, această metodă finally este întotdeauna chemată. Fie că o transformăm iarăși într-o promisiune de succes, acum ar trebui să avem succes rezolvată și în final. Am apelat această promisiune, să spun așa, folosind metodele promisiunii. O altă chestie interesantă este că promisiunile pot fi stocate într-o variabilă. Deci putem avea aici P1, variabila P1, care o să stocheze această promisiune. P1 finally, ok, ar trebui să avem de 2 ori în final. Ok? Și dacă ar fi o promisiune de tip eroare, trebuie să avem o eroare și iarăși de 2 ori în final. Sau am fi putut renunța la toate aceste metode de aici și să le punem direct pe variabila P1, da? Ar fi fost ok și așa. Ok? Am fi putut face și acest lucru. Eu vă dau doar niște exemple că atunci când o să lucrați cu promisiuni o să le întâlniți în diferite stadii și trebuie să știți că toate aceste variante sunt posibile și le puteți întâlni în JavaScript. Deci, să spunem că acesta a fost exemplu 1, ok, de a folosi promisiunile. Și acum o să vă dau exemplul 2. În exemplul 2 o să folosim blocurile try, catch, care ce credeți că face dacă vă uitați așa doar puțin la sintaxă? Deci try care înseamnă încearcă, catch care înseamnă prinde. Ei bine, în primul bloc, în blocul try, încercăm să executăm o promisiune și aici vom folosi și async await pentru a face acest lucru. În primul rând, async și await sunt cuvinte cheie în limbajul JavaScript care dictează codului JavaScript că așteptăm ca atunci când folosim aceste cuvinte cheie, așteptăm de fapt după o promisiune. Deci când folosim în primul rând, pentru că lucrăm în consolă, putem să așteptăm direct după promisiune aici. Dar, în mod normal, dacă suntem în interiorul unei funcții și funcția nu este declarată ca fiind de tipul async, adică va executa cod asincron, atunci vom avea o eroare. Ok, deci acum hai să spunem await. De fapt, putem avea, să zic, P1 este await, creează promisiune, da? Deci vrem ca aici să așteptăm această promisiune și să returnăm direct rezultatul. Deci dacă nu am fi folosit await, ca în exemplul de mai devreme, atunci în P1 am avea promisiunea directă. Ei bine, dacă folosim cuvântul cheie await, vom returna rezultatul promisiunii și codul următor de pe linia următoare nu se va executa decât atunci când această promisiune este rezolvată sau refuzată.
Ok? Și haideți să exemplificăm acest lucru. Iar dacă folosind blocul try catch, dacă această promisiune returnează o eroare, ei bine, atunci codul nostru nu se va opri, să spun așa, folosind acest bloc try catch. Dacă n-am fi avut blocurile try catch, ok, și am fi avut o eroare, aici să spunem ceva de genul acesta și hai să dăm, spunem că vrem să fie eroare, atunci în partea dreaptă am avea o eroare și ne spune sintaxa că am avut o eroare și că n-a putut fi prinsă. În cazul de față ne spune că cuvântul cheie await este valid doar în interiorul funcțiilor de tip async. Ok, am crezut eu că aici funcționează ca în consola browserului, că în consola browserului nu avem nevoie de funcții care să fie de tipul async, dar e mai bine pentru că putem să vedem exact cum funcționează în cod real atunci când noi o să scriem acest cod într-o aplicație. Deci pentru a exemplifica acest exemplu trebuie să avem o funcție asincron, așadar async function test2 să o numim noi. Ok, iar în interiorul funcțiilor de tip async putem acum executa cod asincron. Ok, și observați acum nu mai avem acea eroare de sintaxă cum o aveam mai devreme. Ok, însă când avem o funcție de acest tip, rezultatul acestei funcții, dacă noi am returnat ceva de aici, să spunem return gata, ok, pentru a accesa acest rezultat, trebuie să accesăm această funcție tot ca pe o promisiune. Deci, ar trebui să scriem iar test2 .then .finally etc. exact cum am făcut aici. Ok? Sau o putem iarăși chema într-o altă funcție asincron, să zicem function test3. Ok? Și aici am putea spune ceva de genul let rezultat test este await test 2. Oricum, atâta timp cât funcțiile nu sunt executate, nimic din aceste funcții nu se execută. Hai să comentăm primul exemplu ca să nu ne mai dea informații inutile în consolă. Și haideți să testăm această promisiune. Deci dacă aici observați că returnează o eroare, ok, și hai să returnăm pe 1, să spunem, da? Aici am putea spune pe 1 test 2 pam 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 și avem aici pe 1. Ok, și returnăm după aceea pe 1. Ok, și dacă ar fi fost de succes, ok, pam pam, aici putem loga aici în funcția 3 ca să vedeți cum putem pasa promisiuni dintr-o promisiune într-alta, să spunem asta, sau dintr-o funcție într-alta, și aici o să spunem test 3, după care o să pasăm res test. Ok, și bineînțeles trebuie să executăm acum ultima funcție pentru a le chema pe toate. Ok, și observați că avem tot acest chain de promisiuni. Prima dată funcția test3 așteaptă după funcția test2 și funcția test2 așteaptă după funcția creează promisiune. Ok? Acum, dacă am fi avut o eroare aici, să spunem true, o să vedeți că codul nostru nu ar mai putea fi executat pentru că am avea acea eroare. Fi avut blocurile try catch,
Ok, și am fi făcut ceva, cu toate că am fi avut o eroare. Hai să și verificăm acest lucru, să spunem console.error. Ok, și spunem aici avem eroare și pasăm eroarea aici. Ok. Și în cazul în care, spre exemplu, avem eroare, am putea să spunem că de fapt am putea face altceva. Am putea declara pe 1 aici în partea de sus și spunem că inițial este gol. În cazul în care ar fi promisiune de succes, am stoca valoarea când este de succes, altfel am putea folosi pe 1 este eroare.message, adică preluăm mesajul din acea eroare și după care tot lanțul pe mai departe. Pam, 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 pam. Ia să vedem ce rezultat avem aici. Deci ok, se execută această parte precum că avem o eroare și este de fapt undefined pe 1 aici. Nu știu de ce îmi dă undefined, că îl declarăm aici ca fiind așa și aici eroare dat message. Ar trebui să preia. Ia să vedem. Nu cred că am avut eu pe 1, test 2 pe 1. Ok. Ok, message cred că e undefined, nu știu de ce, ia să vedem. Pentru că aici eroarea este fix de tip string, este un text. Ar fi trebuit, ca să accesăm mesajul, ar fi trebuit aici să invocăm o nouă eroare de genul acesta. Ok. Așa se face în mod normal. Și acum ar trebui să avem, după cum se vede, ar trebui să avem rezultatul pe care îl doream. Ok? Și bineînțeles am putea avea și aici finally, la fel ca am putea avea blocul finally, la fel ca în exemplul de mai sus, care fie că avem o eroare, fie că nu, va fi întotdeauna executat. Să facem un sumar. Ar fi că atunci când vrem să folosim await, trebuie neapărat să avem o funcție de tip async. Ok? Deci declarăm că această funcție va rula în asincron, adică va returna o promisiune. Ok? O funcție care este declarată ca async va avea aceleași proprietăți ca funcția de mai sus, care este o funcție utilă de a crea o promisiune. Deci putem folosi funcția test2 sau chiar test3 dacă vreți. Uitați, putem face .then r și facem un alt console log aici. Facem ultima, hai să spunem. Și pasăm r-ul aici. Pam, pam, pam. Ok, dar asta pentru că nu returnăm nimic de aici, dar dacă am returna return res test, atunci ar funcționa. Întotdeauna despre asta este vorba. Trebuie să returnăm ceva dintr-o funcție ca să o putem accesa mai departe. Ok? Iarăși, este puțin cam greu să realizezi așa ce se întâmplă la început dacă n-ai mai lucrat cu promisiuni până acum, însă odată învățate aceste concepte, va fi foarte, foarte ușor pe mai târziu să dezvoltați aplicații în JavaScript. Ok? Deci, una peste alta sunt de două feluri. Putem crea o promisiune folosind clasa promise sau putem crea o promisiune folosind cuvintele cheie async await. Orice funcție de tip async
care returnează ceva este automat transformată într-o promisiune. Ok? Dacă aici aș putea să n-am nimic și aș returna doar promisiune, ok? Tot codul nostru va rula. Ok? De ce? Pentru că această funcție este transformată automat într-o promisiune. În cazul de față, pentru că avem un return direct, adică fără să folosim await undeva, okay, fără să folosim cuvântul cheie await, automat va fi returnată instant, ok? În mai puțin de o milisecundă. Cum s-a eliberat event loop-ul din JavaScript, imediat va fi returnată. Ok, cam atât despre promisiuni și bineînțeles ați văzut cum se poate folosi blocurile try-catch pentru a aștepta după promisiuni și în cazul în care promisiunea așteptată din blocul try va returna o eroare, putem prinde sau putem accesa acea eroare în blocul catch. Și de asemenea putem executa ceva în blocul finally. Bloc care întotdeauna va fi executat fie că avem o eroare sau o promisiune de succes. Și acum aș putea să vă dau și un exemplu real, ok, doar așa exemplu real și aș putea în pași simpli și spunem că pasul 1 am apăsat un buton, apasă buton, ok, hai să vă dau un exemplu cât mai realistic. Să spunem că mergem pe o aplicație și vrem să ne logăm, da? Apăsăm pe buton să te loghezi, da? Pasul 2, o funcție asincron de tipul fetch, să spunem, face un request către un API, către un server, așa, care va verifica username-ul tău sau adresa ta de e-mail și o parolă, da? Deci verifică username plus password, da? Și tot acest proces se va întâmpla de cele mai multe ori asincron. Va dura, să spunem, jumătate de secundă, 0,5 secunde, da? Ca în exemplul nostru de mai sus. Sau va dura o secundă. E bine, în acest timp, sau poate dura și 3-5 secunde dacă sunt multe lucruri de verificat și serverul este mai lent sau dacă conexiunea noastră nu este foarte rapidă. Și atunci, între pasul 1 și pasul 2, înainte ca pasul 2 să înceapă, să spun așa, ar fi pasul 1.5, ar trebui să punem utilizatorul, în stare de așteptare. Ok? În momentul acela când vrem să-i arătăm utilizatorului un spinner sau ceva, că ceva se loadează, se încarcă. Ok? Și acea moment, pasul acesta 1.5 ar putea avea loc, să spunem, undeva pe aici. Dacă ne întoarcem în funcția din exemplul 2, am putea să spunem aici o variabilă care avem loading și spunem true. Ok, în mod inițial loading ar fi undeva afară, să spunem let loading equal false. Aici n-ar trebui să mai declarăm că s-ar accesa automat, spunem loading equal true sau nu știu, am avea ceva și mai complex, să spunem avea un object, să zic repede, let up, ok, care este un obiect și în interiorul obiectului avem loading false, ok, ca să exemplificăm cât mai bine cum s-ar întâmpla într-un caz real și după aceea avem up.loading equal true. Ok, deci începem procesul de loading aici, începe procesul de load, ok, sau de încărcare, în alte cuvinte arată utilizatorului că ceva se întâmplă, după care avem aceste 3 opțiuni, ok, opțiunea de succes în care utilizatorul va fi logat în aplicație,
Varianta eroare, în cazul în care username-ul sau adresa de e-mail nu se potrivește cu parola sau parola e greșită sau nu existați în baza de date, etc. O grămadă de posibilități aici, da? Sau pur și simplu serverul nu funcționează. Ok. Și aici, în cazul ăsta, în cazul în care aveți eroare, îi arătați utilizatorului o eroare, gen ne cerem scuze, dar nu putem să vă logăm în momentul de față, încercați din nou. Aici avem varianta de succes, ok? Și pe varianta de succes putem afișa ceva de genul acum sunteți logat sau îi puteți direcționa către o pagină de dashboard, să spunem, sau ceva de genul acesta. Aici afișăm eroarea, ok? Iar aici, în orice caz, vrem ca în final să oprim aplicația din modul de încărcare, modul de loading. Așadar, app.loading va fi false. Ok, deci cam acesta este procesul de, să zic așa, un exemplu real. Undeva pasul 2.5 oprește loading. Ok, după aceea pasul 3 nu știu, afișează mesaj de succes sau eroare. Deci cam asta ar fi un exemplu real. Ok, atât a fost pentru episodul de astăzi. Acestea sunt promisiunile, blocurile try, catch, cuvintele cheie, async, await. Cred că v-ați prins oarecum de șmecherie. O să le folosim cu succes aceste exemple, aceste promisiuni în aplicațiile pe care le vom construi pe acest canal în viitor, așadar nu trebuie neapărat să le învățați acum, trebuie doar să știți, să aveți idee, să aveți habar cum funcționează și care este rolul lor. Bine, la revedere și succes la învățat!